multe mămici care au decis să meargă să nască la privat, numai din motivul că nu vrea să dea mită. Și nu merge nicio infirmieră în urma ta și îți spune, ați uitat să ne mulțumiți. Un astfel de caz am avut și noi acum 5 ani. E absolut strigător la cer situațiile astea. Dar de ce managerii instituțiilor tind să modernizeze spitalele, să cumpere cât mai multe utilaje performante, dar nu încep prin a lucra cu oamenii? Mămicile în maternități fac poze și arată că nu le place mâncarea, că sunt gândaci sau că este mucegai. Lucrurile astea trebuie să fie făcute în paralel. Dacă tu cumperi echipamente serioase, tu trebuie să te gândești și la personalul medical care îl ai. Bun găsit! Sunt Felicia Nețelski, redactoarea șefă Agora și vă invit să ascultați un nou podcast produs de jurnaliștii Agora cu susținerea câtorva organizații internaționale și naționale. Ați fost nevoiți să spuneți vreodată unor funcționari publici: hai să ne înțelegem, în speranța că rezolvați o problemă? Cu siguranță știți zeci de situații în care hai să ne înțelegem a devenit frază emblematică în Moldova. Această întrebare-afirmație este primul pas într-un act de corupție. Colegii mei vor aduce în fața voastră reprezentanți de instituții și experți pentru a discuta despre elementele corupționiste din medicină, asistență socială, educație și agricultură și cum poate fiecare persoană să se implice în lupta împotriva corupției. Scopul nostru este să contribuim la o mai bună înțelegere a acestui fenomen din societate și să vă încurajăm să adoptați toleranță zero față de corupție în comunitățile voastre. Podcastul este disponibil în format de video și audio pe platformele de podcast Agora, dar și pe canalele Asociației Presei Independente din Moldova. Vă doresc audiție și vizionare plăcută! Dragi ascultători, vă salut la un nou episod al podcastului Anticorupție, poate ne înțelegem. Invitata mea de astăzi este doamna Rodica Rusu-Grama, cu care vom vorbi despre corupția din maternități. Mai exact, de ce o naștere care este gratuită ajunge să coste. Doamna Rusu-Grama, vă rog să ne povestiți despre experiența dumneavoastră din sistemul medical de la noi și cum comentați corupția din maternitățile de la spitalele de stat. Bună ziua! Eu, ultimii 20 de ani, mă ocup cu un domeniu foarte îngust, specific și unical pentru țara noastră. Domeniul eticii, legislației și managementul în sănătate este o combinație dintre 3 puncte esențiale care stau la baza existenței unui sistem. Dacă colegii mei, când au făcut facultatea, s-au dus să învețe cum să trateze anumite sisteme, neurologie, cardiologie, ginecologie, eu mi-am dedicat toată cariera ca să învăț sistemul de sănătate și să înțeleg cum el poate fi tratat. Că astăzi să zicem că corupția este o boală a sistemului de sănătate și tratamentul pentru această boală este doar cadrul normativ, legea. Toate declarațiile care se fac ultimii ani sunt foarte pompoase. Noi ne luptăm cu corupția deja avem minimum 10 ani de când ne luptăm cu ea, la televizor, la tribune, în electorale, ca să sune frumos că uite, ăștia o să vină și o să facă regulă și o să lupte corupția, dar de fapt, dacă să facem cu analogie cu activitatea medicală, este așa că acum avem o furuncă, o bubă rea care coace și care este roșie, inflamată, dar noi o stropim sau o ungem cu verde de briliant și asta este tot, dar esența acestei maladei nici de cum nu este eradicată. Ca să înțelegem de ce se întâmplă fenomenul corupției în țara noastră, trebuie să ne punem întrebări mult mai profunde decât care medic și cât ea. Deci, de ce un pacient este nevoit să-și plătească asistența? Fiindcă nu are încredere că îi va fi asigurată condițiile de care el ar vrea să aibă și nu este în siguranță în instituția medicală. Și atunci se primește că el plătește dublu. El plătește în sistemul de asigurări medicale, care este o decizie foarte bună a sistemului nostru de sănătate de a trece la acest sistem, dar care nu este dusă până la capăt și din cauza asta noi am rămas așa undeva în mijloc. Deci am implementat un sistem foarte bun de asigurări medicale, de asigurări în sănătate, ceea ce este unical pentru multe țări post-sovietice și mulți ne privesc cu invidie că noi avem implementat acest sistem,
dar nu l-am dus până la capăt ca să luăm tot beneficiul din astfel de relație. Fiindcă astăzi noi avem relația medic-pacient care este egalată cu relația prestator de servicii și beneficiar de servicii. Și atunci când noi beneficiem de niște servicii, noi trebuie să fim mulțumiți că am plătit pentru ele și înapoi trebuie să avem calitatea pentru care am plătit-o. Ce se întâmplă astăzi? Noi, ca asigurați mergând în instituția publică, vedem că calitatea nu este care ne trebuie. Cui trebuie noi să ne plângem? Cred că celul care plătește pentru serviciile astea, asiguratorului. Și atunci, haideți să vă întreb ce face Compania Națională de Asigurări ca să motiveze instituțiile medicale să lupte cu corupția din interiorul său. Fiindcă noi avem aceste servicii și atunci noi avem foarte multe cazuri care le aveți și dumneavoastră pe hârtie, diferite povestirea a femeilor care au trecut mărturii ale mamelor care au fost nevoite să ofere mulțumire doctorului care le-a asistat nașterea. Mulțumirea a oferit mulțumire sau mai grav este când îi se pune o taxă înainte de serviciu. Deci din start se spune că asta va costa atât și nu ajungi să-i mulțumești, dar ajungi să-i achiți preventiv, că altfel nu va fi tot bine. Deci astea sunt încă mai grave situații. Și atunci, dacă îi facem o comparație dintre privat și public, de ce la privat lucrul ăsta nu se întâmplă, dar la public da? Fiindcă eu vreau să vă asigur, diferențele dintre salariile privatului și publicului sunt mici. Nu e vorba doar de salarizare. Dar acolo se monitorizează foarte strict din partea managementului instituției ce se întâmplă în instituția lor și în partea aslantă este așa o relaxare cu impresia că parcă la toți le este convenabil ca aceste plăți existe. Cred că își amintesc de fraza lui Stalin care zicea că un medic bun va fi plătit, va fi hrănit de poporul său. Și atunci ăștia de sus închid ochii și se fac că nu știu, că nu văd. Cei de jos văd că este relaxare totală și își continui mai departe acest joc pe muchia cuțitului până în momentul când se mai activizează cine au, mai vin mascații, după aia totul se liniștește și tot mai departe continuă în aceeași manieră. Rămânem cu niște declarații mieroase pe rețele de socializare din partea autorităților și asta este tot. Dar abordarea de sistem, atunci când noi zicem că ce se face la nivel de sistem, pentru că noi avem planul național de luptă cu corupția, planul sectorial de luptă cu corupția la nivel național, în baza strategiei naționale de luptă cu corupția, aprobată încă în 2018. În 2020, Ministerul Sănătății nu avea împlinit practic niciun indicator din acel plan. A dat cuiva dare de seamă? I-a penalizat cineva? Nu. Au bătut din palme că s-a terminat o perioadă, s-au bucurat că au aprobat a doilea plan, care era practic copiat din cel precedent, încă o dată și-a mai asumat aceleași responsabilități și astăzi, deja la un an de la aprobarea la celui de-al doilea plan, vedem că iarăși absolut nimic nu se implementează. Dar ne plângem în continuare că avem corupție în sistemele de sănătate. De ce? Pentru că se permite. Eu ziceam mai înainte că mecanismul de luptă cu corupția este doar un cadru normativ foarte dur. Și pentru o instituție medicală lucrul ăsta poate fi făcut ușor dacă Compania Națională de Asigurări ar face niște criterii foarte clare de contractare a instituției medicale pe baza unor indicatori, cel mai important fiind satisfacția. Iată, dumneavoastră ați apelat vreodată la operatorul de telefonie care vă deservește. Imediat, la jumătate de oră, cineva vă telefonează, îți vă întrebe pe cât de satisfăcut ați fost de serviciile operatorului, da? Și vă trimite deodată și o apreciere, de la 1 la 5, da, nu știu și așa mai departe. Ei te sună, ei te întreabă, pentru că ei sunt interesați să își îmbunătățească calitatea. Ce face managementul nostru? Ce face Compania Națională de Asigurări către care noi plătim și noi suntem cei pentru care ea ar trebui să se lupte, fiindcă trebuie să ne ofere servicii calitative la banii la care noi îi dăm în companie? De ce nu se interesează compania ce fel de servicii eu cumpăr? Și atunci, cred că, eu ziceam și de multe ori managerilor din instituții medicale, aceste chestionare, aceste întrebări care ar trebui să fie oferite
pacientului după ce a plecat din instituția medicală. Fiindcă atunci când este în instituție, pacientul este în vulnerabilitate. Fie că el este în oncologie și el este speriat de diagnostic. Fie că este femeia în naștere care este foarte vulnerabilă la moment. Da? Și eu știu foarte bine acele sentimente care le ai având 2 copii, știu foarte bine că atunci ești gata să dai tot, numai că să fie bine cu tine și copilașul tău și nu te mai începe a gândi cât costă și de unde n-ai, dai, da? Dar după ce revii acasă și te liniștești și începi să-ți pui întrebări, păi, dar de ce am plătit eu? Eu primesc un salariu, de exemplu, de 10.000 de lei pe lună. Lunar eu achit către companie 900 de lei. Anual 10.800 de lei. De ce eu am plătit pentru nașterea asta mea? Da? Și atunci trebuie să existe niște mecanisme prin care managerul instituției să întremească un departament din managementul instituției, fie că sunt resursele umane, fie că e juridic, fie că e managementul calității, cineva de acolo trebuie să fie responsabil, să întrebe beneficiarul ce s-a întâmplat la... Ce experiență ați avut la maternitatea noastră? Și după aia, CNAM-ul ar trebui să întrebe cei care îi sunt clienți cât de satisfăcut ați fost de instituția X, de alimentație, de corupție, a fost solicitate plăți informale și în bază la aceasta trebuie să fie un rating și care să stea la esența contractului dintre CNAM și o instituție medicală. Și atunci când există acest principiu de competitivitate dintre instituțiile medicale. Atunci când instituția știe că dacă la ei sunt acte de corupție, dacă este o satisfacție redusă a beneficiarilor, CNAM-ul nu îi va contracta, ei vor pierde contractul. Sau îi va contracta pe un indicator foarte, foarte mic, pe un criteriu foarte mic și atunci ei nu vor avea bani de salarii, ei nu vor avea bani să se dezvolte și atunci în interior ceilalți angajați vor vedea că dacă ăsta e mită și dacă ăsta se comportă urât cu pacientul, toți vom avea de suferit. Tot bugetul spitalului va fi mai mic decât trebuie. Și în cazul ăsta va fi o luptă internă contra acestor fenomene. Dar la noi toți sunt egali. Noi am schimbat sistemul de finanțare, dar mentalitatea a rămas cea sovietică, începând de la autoritatea centrală și terminând cu infirmierele din maternități. Și atunci când nu există nicio atitudine din partea autorităților, dar doar numai constatări de fapte, noi auzim că cu tare că au venit mascați, a fost prins un medic. Da? Și îmi dați garanție că în altă parte, în alt spital, nu se întâmplă fix același lucru. Pur și simplu acolo n-au ajuns mascații sau nu au ajuns cei de la CNA. Dar de ce managerii instituțiilor tind să modernizeze spitalele, să cumpere cât mai multe utilaje performante, dar nu încep prin a lucra cu oamenii care îngrijesc, să revenim la maternități, mămicile, copiii, nu știu, de ce se alege să se modernizează, educa personalul? Condițiile și confortul sunt la fel de importante, pentru că noi avem și cazurile când mămicile în maternități fac poze și arată că nu le place mâncarea, că sunt gândaci sau că este mucegai, deci asta tot este un moment foarte important. Dar lucrurile astea trebuie să fie făcute în paralel. Dacă tu cumperi echipamente serioase, tu trebuie să te gândești și la personalul medical care îl ai. Eu știu situația unui spital care mi spunea că, uite, a fost o procurare centralizată de niște echipamente sofisticate și a fost tare mare eveniment cu media, toată lumea fericită. Că, uite, că uite, noi ce mult facem și dăm echipamente sofisticate pe spitale, că acele echipamente să ajungă drept în depozit și o întreb, de ce nu o puneți în aplicare? Pentru că personalul care ar trebui să lucreze cu aceste echipamente este peste 70 de ani. Și atunci ei refuză și îi spun că eu mă duc la pensie, dar eu nu știu să lucrez și în toată viața am lucrat într-un fel, nu pot altfel. Și iată, eu învăț cu două capete. Pe de-o parte, zici, eu am să cumpăr echipament și la acel echipament o să vină personalul să lucreze. El stă în depozit, dar echipamentul medical se uzează moral. El în 2 ani, el nu va mai fi cel de acum, fiindcă tot se dezvoltă, da? Plus încă, de moment ce el se uzează moral, începi să nu mai găsești consumabile, începi să nu mai găsești piese de schimb și atunci este foarte dificil să-l folosești.
Și dacă tu nu mergi cu o viziune strategică că trebuie să investești în paralel cu piatră, beton și în oameni, noi nu o să avem niciun succes. Noi o să avem săli frumoase, echipamente noi și personal medical care va sta cu mâna întinsă la ușă și va scotoci buzunarele fiecărui pacient așteptând să-i se dă imită. Vă povesteam mai devreme că am mai multe măturii ale mămicilor care au născut în ultimul an și ne povesteau că dacă acum un an una dintre ele a adus pe lume un copilaș pentru naștere naturală și a costat 11.500, mai nou a născut un alt copil printr-o cezariană de urgență, iar medicul i-a cerut 13.000 de lei. Cum ar trebui această mămică să acționeze atunci când medicul îi spune că, uite, trebuie să-mi achiți? Ce trebuia să facă? Noi știm că există linia verde și centrul anticorupție și așa mai departe, dar atunci când ea este foarte sensibilă, când are nevoie invers de cât mai multă susținere morală, de confort psihologic și mai vine și domnul doctor care trebuie să fie omorător de sprijin și să cere bani, cum să acționezi? Da, ziceam, este mizerabil când lucrătorii medicali joacă cu vulnerabilitatea pacientului, fie că e vorba despre situații de oncologie, fie că e vorba despre femeia în naștere. Și eu înțeleg că atunci, în situația când te temi că ceva nu va fi cum trebuie și după aia o să-ți pară rău că, uite, s-a întâmplat ceva rău și mi-a fost jale să dau banul și să te autoblamezi, mai bine scoți și dai. Dar noi nu o să ne oprim, nu o să oprim acest fenomen de societate dacă noi o să plecăm capul de fiecare dată și o să acceptăm acest joc. Eu cunosc multe mămici care au decis să meargă să nască la privat numai din motivul că nu vrea să dea mită și zice, am să mă duc la privat, eu am să plătesc oficial în casă, mie am să mi se dă bon de plată și eu am să știu că eu sunt în siguranță. Și nu merge nicio infirmieră în urma ta și îți spune, ați uitat să ne mulțumiți. Da. Un astfel de caz am avut și noi acum 5 ani, când doamna care îi împingea căruțul spre sala unde avea să aibă loc cezariană, i-a zis soțul meu, tăticu, te întorci înapoi și ne mulțumești. Da, deci e absolut strigător la cer situațiile astea și eu le cunosc că ele există și de ce pacientele și pacienții noștri, chiar dacă sunt plătitori de asigurare medicală, preferă să meargă să plătească oficial dublu pentru serviciile care ar trebui să fie achitate la public. Și atunci, iarăși mă întorc, pentru ce eu îmi plătesc asigurarea atunci? Eu trebuie să-mi întreb asiguratorul meu, pentru ce eu îmi plătesc asigurarea? Cum tu mi-asiguri mie că eu să nu fiu după aia hărțuit așa în instituțiile medicale să mi se ceară bani? Și că asiguratorul trebuie să aibă instrumentele astea foarte clare de măsurarea calității instituțiilor medicale și în cazul în care, de exemplu, acel mecanism de coplată care există peste hotare, când ai asigurator și se calculează că o naștere costă X, da? Și mergi într-o instituție publică sau mergi într-o instituție privată, cu asiguratorul tău îți va achita această naștere doar suma care este prestabilită. Dacă tu vrei confort mai mult, atunci vei plăti mai mult. Dacă vrei e suficient atât, mergi la public și vei primi aceeași achitare. Dar în cazul ăsta există o competitivitate dintre public și privat și atunci privatul va înțelege că lui tot îi trebuie bani, acelui manager a instituției publice, ca să reziste față de cea privată. Și va începe să monitorizeze ce se întâmplă la instituție și să înțeleagă că dacă el nu va face aceste îmbunătățiri, femeile vor merge la privat, fiindcă pentru ea este tot una unde să meargă și că asiguratorul oricum achită și el va pierde. Nu va avea paturile ocupate și atunci va trebui să se închidă, că nu va face față. Și în cazul ăsta instituția va trebui să se întoarcă cu fața spre interesele pacientului. Dar noi aceasta nu avem. Astăzi noi nu avem aceste criterii și din păcate ele, conform legislației, ar fi trebuit să fie dezvoltate de către Ministerul Sănătății, criteriile de contractare a CNAM-ului cu instituțiile medicale, care ar trebui să fie bazate pe niște performanțe măsurate
Astăzi noi nu le avem. Deci această contractare se face așa, eu îi zic, la voia boierului, da? Ministerul și cu CNAM-ul, din așa la ochi, consideră cât și cui să dea și cum să dea și care este volumul contractului și așa mai departe. Și societății se impune, uite, tu trebuie să mergi încolo să ai servicii. Dar este incorect, absolut. Și noi, pe de o parte, avem că femeia are dreptul să aleagă, pe de altă parte, noi vedem că condițiile care sunt create nu sunt chiar așa binevoitoare către pacient. Dar mă întrebați mai înainte ce ar trebui să facă pacientele. Această atitudine de, eu zic atitudine meoritică, da? Deci atunci când noi ne rușinăm, ne temem, ne găsim, să spunem da, nu. Ne găsim scuze că, uite, așa dau toți, să fie ca toată lumea, să fie tot bine, da? Sunt niște scuze care nu ne duc nicăieri, ele nu ne scot din viciul ăsta. Câțiva ani în urmă, într-o emisiune, eram cu niște mămici care tot constatau acest fenomen în maternități și am ieșit într-o discuție și cineva mi se plângea și amintea că cu câțiva ani în urmă, că nu era recent, ea a fost într-o maternitate unde dimineața infermiera îi trezea la ora 6, le punea teu și le dădea ordine ca să-și spele podelele în saloane. Și atât ea era revoltată în emisiune, spunea cu foarte multă emoție, cum, că iată, au pus-o să spele podelele. Întrebarea mea către doamnă a fost foarte simplă. De ce le-ai spălat? De ce o infermieră și-a permis să-ți dea indicații ce să faci în spital? Și tu ai acceptat asta. Deci, infermiera foarte bine și-a rezolvat problemele. Ea le-a dat la toți de muncă și a plecat să bea ceai până la ora 8 când vin șefii deja la dânsa toate pădelele spălate. Deci mergi la șefă și întreabă, este normal ca pacienții să-și spele podelele în spitalul vostru? Dați-mi și mie o jumătate de salariu să am și eu patiesc o bandă aici. Da? Fiindcă folosești vulnerabilitatea pacientului prin aceea că îl pui la muncă. Asta deja este un fel de sclavie. Deci sunt niște chestii care noi le acceptăm tacit și nu dăm reacții la ele. Și după aia constatăm fapte că, uite, am fost agresat sau hărțuit într-un fel, dar de ce ai permis? Ridicați capul atunci și nu acceptați lucrul ăsta. Și ca să fim siguri noi ca sistem ce ar trebui de făcut, vă ziceam, ar trebui de construit aceste căi de raportare. Deci, femeia după naștere vine acasă, se liniștește și primește un mesaj. Fie că prin telefon, fie că pe poștă electronică, fie că o telefonează cineva. După câteva timp primește un mesaj de la companie de asigurări. Ați beneficiat de serviciile Spitalului X. Ia spuneți-ne ce se întâmplă acolo. Și dacă ea a fost hărțuită de infermiere, 2, de 3 asistente medicale, pentru că și eu știu situația unei asistente medicale care pleca din tură și s-a apropiat de pacient și spune, dacă ai ceva de dat, dă-mi acum, că la mine se termină tura și vine altcineva, de-am și vin după peste 3 zile, de-am tu nu o să fie aici. Deci lucrurile astea și eu le cunosc foarte bine și este factorul uman care este foarte greu să te lupți la nivel individual. Dar dacă el ar fi pus ca proceduri corecte, la nivel de sistem, ca infermiera asta să știe că ea nu poate nici în gând să-i treacă să se apropie de pacient, căci imediat vor afla șefii. Și imediat va afla compania și instituția va fi penalizată așa că infermiera asta nu va mai îndrăzni mai mult să ceară. Sau alt caz în care o mămică ne povestea cum soțul i-a adus un buchet de flori atunci când i-a născut și infermiera l-a cerut, a zis că dă-mi-l mie. Ei aș spune nu ți-l dau. Mămica s-a plâns șefii de secție și dumneavoastră a zis că da, dar mai are 2 ani până la pensie, doamna, așa că răbdăm. Alți oameni nu avem. Da, deci este iarăși acel cerc vicios, fiindcă salariile infermierilor în spitale sunt foarte mici și în același timp noi avem foarte multe locuri vacante a personalului medical inferior. Și aici mai este o problemă, la noi personalul medical inferior nu are instruire specială și vin de multe ori persoane care au 8 clase dacă le au și ea vine ca personal tehnic. Dar nu se fac, nu știu, niște instruiri prin care acest personal tehnic
să învețe cum să comunice cu pacientul? Din păcate nu există niște cursuri certificate, este o problemă a sistemului. Sunt infirmiere care sunt angajate ca să spele podele și să facă lucru foarte tehnic și nu sunt instruiți. Eu deseori discutam și cu managerii spitale, fiindcă ar trebui să fie responsabilitatea lor să le faci instruiri foarte importante despre comunicarea cu pacientul, despre atitudinea, despre confidențialitate, fiindcă eu cunosc cazul unei situații foarte neplăcute când o femeie a mers într-o secție de ginecologie și trebuia să-i fie operat uterul, histerectomie și totală, și ea a rugat medicul să fie ținut în secret acest lucru față de soacra ei, fiindcă era o relație mai tensionată și ea cu soțul au decis ca soacra să nu știe că ea este operată la uter. A doua zi după operație vine soacra cu mâncare la nor, știți, să-și facă față și întreabă infirmiera care spăla podelele, că uite, unde e pacienta X? La care infirmiera așa, spălând podele, așa, vrând să arate probabil că este foarte informată cu ce se întâmplă în secție, zice: da, sărmana aceea care o scos ieri uterul, vai, sărmana fată tânără și a rămas fără uter, da? Deci, atât un moment care eu, când am cunoscut acest lucru, întrebam de unde infirmiera știe despre toată lucrul ăsta și doi, cine a spus infirmierii astea că ea nu are drept să vorbească cu oamenii despre pacienți și invers, cu pacienții în genere. Deci, aceste momente, și vreau să vă zic că multe din conflictele care se întâmplă în instituțiile medicale încep de la infirmieră. Deci, câteodată medicul nici nu cunoaște că infirmiera face așa lucru. Vă ziceam că chiar și infirmiera cu spălatul podele. Deci ea merge la șefa secției și întreabă, ea știe că infirmiera nu-și spală podele dimineața și pune pacienții la lucru. Sau în alt spital îmi spunea o pacientă că la internare venea sora gospodină, care iarăși este personal tehnic, nu este personal medical, și cerea câte 50 de lei pentru reparație. Și omul a venit în secție, a dat 50 de lei, dacă așa trebuie, mă rog, nu mai vii în secție, nu mai te internezi, te gândești iarăși să fie tot bine, da? Și eu îl telefonez pe director și zic, dar ce faci reparație în secția X, de strângi bani de la pacienți? El zice, care? Eu am reparat secția aia săptămâna asta, anul trecut, deci ea e reparat, acolo tot e bine, ce fel de bani? Păi zic, uite, sora gospodină cere bani pentru reparație. Păi da, ea nu spune unde face reparație, poate își face femeia acasă reparație și cere de la pacienți și toți dau speriați. Deci, dacă s-ar raporta aceste momente, de multe ori ele sunt importante și pentru managerii instituțiilor medicale ca să înțeleagă ce se întâmplă în interior. Și atunci, dacă este un manager bun, el înțelege că asta îi se afectează foarte tare imaginea și ulterior aceasta ar trebui să afecteze, mă întorc, contractarea cu CNAM-ul. Asta ar trebui să aibă impact asupra bugetului instituției, penalizare la bugetul instituției și atunci instituția ar începea să se autocurățe. Altfel, noi o să ajungem numai la aceste declarații miroase și plângăcioase pe rețelele de socializare, cât e de corupt din partea autorităților centrale. Pentru că pacienții, neavând acest sistem de raportare, ei iese pe rețele de socializare deja ca un strigăt de ajutor de multe ori, fiindcă ei nu știu unde să se ducă să se plângă. Un sistem de sănătate ar trebui să facă acele canale unde noi am creat această linie verde care este foarte surmenantă pentru cei care lucrează acolo și care nu este eficientă. Fiindcă nimeni niciodată nu măsoară de câte ori se sună de la o instituție, de exemplu. Da? S-a sunat, la moment, stingem focul, știți, acum e o problemă, repede cineva de la șef a sunat, a dat din deget, ce faceți voi acolo, s-a oprit problema. Eu am lucrat 6 ani ca consultant pe dreptul la sănătate la Oficiul Avocatului Poporului și noi lucram pe evaluarea nivelului de respectare a drepturilor omului în instituțiile medicale și am făcut un capitol aparte pe procedurile care ar trebui să fie evaluate când instituția este acreditată. Și eu când am oprit aici, fiindcă am înțeles că când te duci să acreditezi o instituție, nu există niciun sistem prin care să se măsoare satisfacția pacientului la nivel național. Adică câtă lume s-a dus și a depus plângeri
la ombudsman, la parlament, la procurori, da? Deci nu există această acumulare de date și atunci satisfacția se face doar prin niște chestionare care se fac în instituții când ești internat, care sunt destul de superficiale, așa să zicem. Ele nu arată adevărata situație din instituție. Și instituțiile se acreditează formal, ceea ce este o tragedie. Instituția ar trebui să fie acreditată după niște criterii foarte dure, care să arate calitatea. Dar la noi, la calitate, în sistemul de sănătate autohton, se atrage foarte puțină atenție. Asta este realitatea. Revenind la maternități, discutam mai devreme despre salariile medicilor. Care ar trebui să fie acest salariu sau care ar trebui să fie suma pe care o primește medicul la sfârșitul lunii pentru munca depusă, ca el să nu mai ceară bani, mulțumire de la mămici? Da, eu vorbeam recent cu un medic, chiar câteva zile în urmă, și i-am pus direct întrebare: câți bani primești și cât ai vrea să primești? Și el zice: uite, eu lucrez pe un salariu 75, eu fac multe ture de noapte, mai lucrează suplimentar pe serviciu Aviasan și adunând toate aceste surse, undeva adună vreo 20.000 pe lună. Și zice, cred că ar fi ok dacă ar fi dublu. Dacă ar fi 40, atunci eu m-aș simți răscumpărat într-un fel sau remunerat suficient pentru toată implicarea și efortul care îl face. Pentru că dacă ne uităm și cu situația de peste hotare, cam costurile sunt identice, dar salariile sunt mai mici. De aceea, pentru ca să supraviețuiești în Moldova, îți trebuie să ai totuși o apreciere a muncii celor care au investit foarte mult pentru a deveni cine sunt astăzi. Într-un stat european, într-un stat care se respectă, trebuie remunerate la justa valoare, în primul rând, 3 profesii. Vorbim despre medici, pedagogi și polițiști. Fără aceste 3 profesii, statul este sortit pe irii, pentru că va fi o generație needucată, va crește criminalitatea și vor fi oameni bolnavi cu speranță de viață mult mai joasă decât în lumea civilizată. Ceea ce se întâmplă, din păcate, la noi. Da? Și atunci noi ne întrebăm de ce un stat care are grijă de poporul său nu își concentrează atenția spre aceste 3 profesii. Cine este interesat ca noi tot să strigăm că avem corupție, dar să nu facem nimic în această privință? De ce noi folosim acest cuvânt pentru ca să avem slogane frumoase în electorală și stăm ani la rând și vedem că de fapt nu ne-am mișcat. Lucrurile nu evoluează. Nu ne-am mișcat. Cum vorbeam cu 10 ani în urmă că se dă mită în maternități și se plătește cât costă o naștere, e același lucru și acum. Ce am făcut? În afară de a constata faptul, ce prevenție am făcut? La noi nu se face nicio acțiune de a preveni actul de corupție. Dar care ar trebui să fie aceste acțiuni concrete? Iată ce ar trebui să facă Ministerul Sănătății pentru a preveni corupția. Revenim la maternități. Punctual, ce ar trebui să întreprindă? Eu mă întorc la întrebarea cu care am început discuția. De ce o femeie scoate banul și plătește? Fiindcă ea are dubii că calitatea actului medical va fi afectată de ceea ce nu plătește. Și atunci vă întreb, cum măsurați voi calitatea actului medical în instituția respectivă dacă aceasta depinde de voia unui infermier sau unei asistente medicale? Care sunt instrumentele interne care ne asigură nouă că în instituția dată tot actul medical este standardizat? Nu poate o asistentă medicală să vrei sau să nu vrei să-ți acorde atenție. Sau o infirmieră să vrei sau să nu vrei să te ducă la maternitate, la sala de naștere. Sau moașa care vine la tine și îți spune doctorul cu mine nu o să se împartă, trebuie să-mi plătiți și mie. Asta e groaznic. Deci și în cazul ăsta noi vorbim și dacă noi avem, în primul rând, aceste criterii foarte dure în măsurarea calității, după aia noi trebuie să avem și ce reiese din asta. Dacă eu constat că e o calitate bună, înseamnă că eu îi dau spitalul ăsta un contract bun și îi dau un buget mare și el se dezvoltă. Dacă eu constat că în spitalul ăsta calitatea este proastă,
atunci spitalul nu va avea pacienți, eu nu îl voi contracta. Și aici este acea decizie a Ministerului alături de Compania Națională de Asigurări. Deci spitalele, cred că o repet a 2 oară sau a 3 oară deja, spitalele trebuie să intre în niște condiții de competitivitate. Deci ele trebuie să înțeleagă că de calitatea actului medical răspunde fiecare din instituție, dar asta se va răsfrânge asupra bugetului total a instituției. Și atunci autocontrolul ăsta intern va face că un medic, de exemplu, când va ști că asistenta medicală stă și nu pune picurătoarea de atâta că așteaptă să-i spună banul și asta este în risc că pacientul ăsta o să meargă după aia acasă și o să spună, o să scrie, că, fiindcă medicul e conștient că fiecare pacient primește mesajul cu întrebarea, ați plătit sau nu? Și atunci pacienta va scrie, am plătit 50 de lei la fiecare procedură. Și lucrul ăsta trebuie să fii conștient că așa va fi. Și atunci îți dai seama că dacă ea va scrie așa, compania lucrul ăsta monitorizează. Și managerul va întreba, băieți, dar noi pe ce trăim mai departe? Închidem ușile. Și atunci când de asta depinde locul tău de muncă de mai departe, vei avea de ales. Stai să lucrezi sau stai și ai luat odată un 50 de lei, după aia duci și scate de lucru. Pentru că nu mai este normal să se repete, să ne învârtim prin aceleași probleme. Deja ani la rând, deja obosești. Știți, când vorbești, au ajuns niște cuvinte în societatea noastră să ne provoace deja un zâmbet trist. Meritocrația, lupta cu corupția, nu știu, mai multe din ele care, de fapt, înțelegi că nu sunt numai cuvinte goale și nu se face. Dar ele merită o abordare strategică, pentru că și Programul Național de Luptă cu Corupția are niște indicatori măsurabili, concreți. Trebuie să faci asta. Din păcate, îi ignorați absolut toți. Eu chiar în 2021 am făcut un raport cu privire la managementul calității și profilaxia polipragmaziei se referea adică la medicația în instituțiile medicale. Și l-am înaintat Ministerului Sănătății după ce a fost lista de recomandări foarte serioase, fiindcă sunt foarte multe acte care trebuie ajustate, care trebuie modificate radical ca să îmbunătățim situația respectivă. Secretarul general care era atunci prezent ne-a spus direct în față că nu este prioritatea Ministerului la moment și nici nu s-a uitat la acele recomandări. Deci atunci vă întreb, dar care este prioritatea Ministerului? Să cumpărăm echipamente, să facem reparații serioase, dar problema cea mai mare astăzi la noi în sistem sunt oamenii. Pe de o parte, ei pleacă, noi nu-i avem. Pe de altă parte, acest haos în reguli, nu există niște reguli clare de joc. Este așa un fel de autonomie care este delegată la nivel de instituții până la nivel de persoane. Câteodată eu chiar mă supăr pe unii medici care se comportă de parcă ar fi la ei în ogradă, da? Și nu uită că sunt în instituție publică, uită că au o fișă de post. Și atunci mă întreb, dar de ce să ajunge aici? De ce acest sistem permite lucrul ăsta să se întâmple? Cum controlează autoritatea centrală că la nivel de instituții să fie implementate niște sisteme riguroase de control a calității? Lucrul ăsta nu se va întâmpla niciodată într-o țară care se respectă. Duceți-vă în Germania, în Italia, oriunde și o să vedeți că nu este. Dar cel mai interesant este, duceți-vă în sistemul privat din Republica Moldova și o să vedeți că nu se întâmplă lucrul ăsta. De ce în public se întâmplă? Și nu e vorba doar de bani. E vorba de atitudine. Oamenii fac atât timp cât știe că îi se permite să facă. Noi tare credem că atitudinea oamenilor, a pacienților, dar și a doctorilor se va schimba mult în următorii ani, iar ceea ce am discutat noi aici sperăm să ajungă la cât mai multă lume, iar gradul de tolerare a corupției să fie 0. Și pe această cale vă mulțumesc tare mult pentru ceea ce ați împărtășit cu noi și vă așteptăm și la alte emisiuni. Da, gradul de tolerare, ziceam mai înainte cu dumneavoastră când discutam că la noi copilul nu mai s-a născut și el înțelege că, adică înțelege la nivelul cel vedic că trăiește într-o societate unde corupția este pusă în capul mesei. Deci începând de la
maternitate unde se dă și ajungând la grădiniță unde mama îi dă 50 de lei, duce și îi dă educatoare. După aia, mergând pe bancheta din spate la mașină, el vede că tata scoate o bancnotă și îi dă polițistului. Și tot așa, pentru copil, când își formează sistemul lui de valori, el percepe societatea noastră. Ca o normalitate, corupția cu normalitate. Da, și aici e problema, că noi zicem, o să vină alte generații și o să schimbe. Nu e adevărat. Problema e că dacă noi, care suntem generația acum conștientă, nu facem schimbarea, cei din urmă ei cresc în aceste valori și riscul este mare că mulți din ei vor repeta, ei primesc asta ca normă. Deci noi, ca adulți, noi trebuie să înțelegem că cu noi trebuie să înceapă schimbarea. Nu așteptăm să vină cineva din afara țării, să vină cineva cu băta în instituția medicală și să bată medicul, dar noi personal, la nivel de individ, trebuie să luptăm cu aceste flagele când dai peste tot și după aia te plângi că trăiesc într-o țară coruptă. Întreabă-te pe tine în primul rând, da, unde te-ai oprit tu să dai? Și atunci poate și să avem schimbarea. Mulțumesc pentru discuție. Da, mulțumesc și eu pentru invitație.